Salutare maniaci și bine v-am regăsit la emisiunea voastră preferată cu metale actuale. Ați gândărit monstrul până când l-ați trezit, cam așa s-ar traduce revenirea titanilor 80-iști în muzica pe care tot ei au ridicat-o la rang de legendă. Maniacilor, rockul continuă să unească generații și fie că vorbim despre textul de protest, despre sonoritățile old school sau despre dansurile și coregrafiile fanilor, arta asta continuă să producă bucurie și rămâne la fel de tânără, cum sunt sigur sunteți și voi. Sunt Cristi Popescu, ghidul vostru pentru aproape o oră pe tărâmul celei mai iubite muzici de pe pământ. Febra filmului documentar a cuprins și lumea metalului. Artiști și trupe vor să-și spună povestea și altfel, nu doar pe scenă. Și nu este de joacă sau poate doar parțial într-un alt colț de rock, heavy metalul se reascultă pe consolă. Urmează să vedeți în știri. Ne vedem în iulie pentru ultima dată la Râșnov. Au anunțat zilele trecute reprezentanții organizatorilor Rockstadt Extreme Fest. Evenimentul a ajuns deja brand internațional, după numai 10 ediții, își va muta de anul viitor locul de desfășurare. Potrivit inițiatorilor festivalului, spațiul ales este unul mai mare și respectă dinamica spre care tinde evenimentul. Rockstadt Extreme Fest a ajuns un nume cu statut internațional, considerat de mulți drept cel mai important eveniment de profil din Europa de Est. În toți acești ani am extins gradual resursele disponibile pentru publicul nostru. Am adaptat, am creat și am inventat noi soluții pentru a veni în întâmpinarea voastră, dar și a sutelor de formații care au urcat pe scena festivalului, oferind o experiență, credem noi, cu adevărat specială, un efort comun. Nu este o decizie pe care am luat-o în cursul unei nopți, ci mai degrabă rezultatul unei situații pe care o studiem în detaliu de multă vreme. Necesitățile tehnice din spatele scenei, dar și la nivelul producțiilor cu care formațiile își doresc să se prezinte în fața publicului nostru, reprezintă un alt factor esențial în luarea acestei decizii. Concertele și producția din spatele scenei au ajuns la un nivel european și ne dorim să menținem aceste standarde. Chiar și așa, în spațiul deja consacrat de evenimentul Rock Metal, Primăria Râșnov intenționează, alături de inițiatorii mărcii Rockstadt, să aducă un festival ceva mai mic, un preambul care să amintească de Rev și care să încălzească publicul pentru ceea ce urmează să fie la final de iulie și început de august. Anul acesta, Rockstadt Extreme Fest va avea loc la Râșnov între 30 iulie și 3 august. Un nou documentar rock va fi lansat pe 6 mai online pe platforma YouTube. Filmul îi are ca protagoniști pe membrii trupei olandeze de metal symphonic Within Temptation și oferă o privire intimă și emoționantă asupra vieții trupei, într-un moment definitoriu atât pentru cariera lor, cât și pentru întreaga lume, războiul din Ucraina. Within Temptation, The Invisible Force îi urmărește pe fondatorii Sharon Den Adel și Robert Westholt în călătoria lor către un tărâm necunoscut lor până atunci, astfel încât ceea ce începe ca o formă de solidaritate umană îndepărtată se transformă pentru cei doi într-o acțiune comună directă, atât pe scenă cât și în afara ei. În timpul vizitei de la Kiev, Sharon îi întâlnește pe Blind 8, o trupă locală tânără cu un sound metal energic. Îi invită pe cei din Blind 8 să li se alăture în viitorul turneu european Within Temptation. Cu toate acestea, apar provocări și interziceri, din cauza legii marțiale care îi obligă pe membrii trupei ucrainene să se conformeze serviciului militar. Documentarul portretizează această dilemă reală și urgentă, arătând cum războiul îi poate afecta nu numai pe cei care trăiesc în zonele de conflict, ci și pe artiștii din întreaga lume. Scandal în fața unei catedrale britanice vechi de 800 de ani din pricina unui concert de metal. Spectacolul susținut de trupa Plague of Angels a fost etichetat de enoriași drept o insultă totală, lucru care a adus până la urmă peste 1000 de fani și de curioși la concert. Potrivit The Guardian, controversa s-a axat pe 2 membri din trupă care au activat și în Cradle of Filth și care au fost făcuți responsabili de acte îndreptate împotriva imaginii biserici. După câteva zile de controverse, chitaristul Mark Minette a cerut scuze pentru asocierea sa cu gestul colegilor din fosta sa trupă și, așa, până la urmă, show-ul a avut loc. Majoritatea biletelor scoase la vânzare pentru doar 20 de lire s-au epuizat pe loc.
Evenimentul a fost organizat pentru a sărbători restaurarea orgii vechi de 190 de ani a bisericii și a umplut până la refuz lăcașul de cult, cu peste 1400 de fani veniți la concert din toate colțurile Angliei și de peste hotare. Un joc video în cea mai pură paradigmă old school, avându-i ca eroi pe celebrii heavy metaliști canadieni Voivod, a fost lansat recent de o companie lituaniană. Voivod, The Nuclear Warrior, invită pe gamerii de modă veche într-o aventură distopică inspirată de albumele lor legendare. Jucătorii se pot lupta cu monștri, pot explora peisaje supranaturale și pot experimenta un univers voivodian, construit în detaliu cu estetică retro pixel art, căreia i s-a adăugat o coloană sonoră ucigătoare, creată chiar de membrii trupei. Cu o poveste împletită din întreaga discografie Voivod, de la clasicele War and Pain sau Dimension Hatros, până la capodoperele The Wake și Synchro Anarchy, pasionații vor experimenta o narațiune fascinantă despre rebeliune, supraviețuire și groază într-un scenariu cosmic. Voivod a avut succes la sfârșitul anilor 1980, mai cu seamă datorită celui de-al 5-lea lor album de studio, Nothing Face, în 1989, care este de altfel singurul material al trupei intrat în The Billboard 200 până pe locul 114. Din Germania până în Polonia și din Statele Unite până în Grecia, lansările de săptămâna aceasta trasează o hartă discografică perfectă între nostalgie, prezent și viitor. Urmează albumele momentului. Crematorii, pionierii gothic metalului german, revin cu un nou titlu discografic la 3 ani de la precedentul album. Noua ofertă de studio, Destination, este o întoarcere la stilul gothic metal clasic, cu o mulțime de hituri puternice și cu priză la publicul fidel al nemților. Potrivit criticii teutone, albumul este un amestec ingenios de momente gothic metal din anii 90, precum Illusions, combinat cu imnuri hard melodic death metal precum X7 și melodii electronice moderne cu versuri în germană în stilul Revolution. Mai mult nu este posibil, a exclamat mulțumit bateristul Markus Jülich, care a adăugat cu referire la Destination. Este cu adevărat noul standard al erei moderne din metalul gothic melodic. Albumul anterior, Inglorious Darkness, a fost începutul în care Felix a cântat din nou toate piesele de unul singur, iar acum am reușit o aterizare perfectă de mare precizie. Ca să scurteze timpul de așteptare pentru noul album, casa producătoare și muzicienii au lansat un mini-documentar video de studio detaliat despre felul în care noua muzică a celor de la Crematory a primit destinația perfectă către fani. Hate a anunțat noul album, Bellum Regis. Producția trupei poloneze de black death metal este o continuare a albumului Rugia din 2021 și a fost realizat cu David Castillo, care a apărut și pe muzica celor de la Candlemass, Carcass, Dark Tranquillity, Catatonia. Bellum Regis găsește Hate într-o introspecție metafizică prin aprofundarea unor teme precum umanitatea și rostul omului pe pământ, viclenia, puterea, bogăția, gloria și credința. Războiul regilor este mai bogat în elemente black metal cu voci corale feminine, cu orchestrație elaborată, cu mostre de chitare acustice și cu multe piese în mișcare, care ajută la diferențierea conceptuală a compozițiilor de pe album. Așadar, pentru fanii cărora le place black metalul pur, adevărat și testat și care nu sunt deranjați de o succesiune agresivă a pieselor, acest album este ideal. Trupa Misfire din Chicago revine în forță cu al doilea album de studio, Product of the Environment. Materialul conține 12 piese de thrash metal pur și intens, inspirate de provocările și de schimbările prin care a trecut formația în ultimii ani. Discul este o continuare a albumului Sympathy for the Ignorant din 2022 și include colaborări instrumentale ale unor muzicieni importanți precum John Douglas, Alex Para, Rob Cavenstany de la Death Angel și Rob Dukes, liderul Exodus. Noul produs Misfire vine după câteva schimbări în componența trupei. Atât vocalistul Tim Jensen, cât și basistul Dan Stapinski sunt la început de călătorie cu Product of the Environment. Lansarea a fost precedată de single-ul We Went Through Hell, o declarație de rezistență care reflectă dificultățile întâmpinate de trupă în istoria recentă.
Bateristul James Nicodemus a declarat: "Am trecut prin iad în ultimii ani, dar am supraviețuit. Ceea ce nu ne omoară ne face mai puternici." Pentru fanii thrash metalului autentic, Product of the Environment promite o doză intensă de energie și de agresivitate. Albumul este disponibil în format digital, pe CD și în serie limitată pe vinil în 200 de exemplare. Grecii de la Nightfall le propun fanilor al 11-lea album de studio, Children of Eve. Este un material matur, intens și profund, care reafirmă poziția muzicienilor în avangarda metalului european. Lansat prin Season of Mist, discul conține 10 piese care îmbină death metalul cu elemente gotice și de black, oferind riff-uri tăioase și coruri intense, într-o atmosferă răsunătoare monumentală. Producția este semnată de Jacob Hansen, cunoscut pentru colaborările cu Volbeat și The Black Dahlia Murder. Recunoscuți ca parte a trinității metalului elen, alături de Rotting Christ și Septic Flesh, Nightfall livrează pe Children of Eve cea mai întunecată și epică creație din cariera lor de peste 3 decenii. Albumul se deschide cu I Hate, un manifest visceral împotriva dogmei religioase, susținut de bătăile explozive ale fostului baterist Septic Flesh, Faustis Bernardo. Tematic, Children of Eve explorează suferința umană, depresia și conflictul cu autoritatea religioasă. Vocalistul Eftimias Karadimas poartă o mască neagră pe scenă, un simbol al luptei cu o boală psihică. El a lansat inițiativa Metal Music Against Depression, susținută de European Alliance Against Depression. Alte piese remarcabile de pe disc sunt The Cannibal, care abordează fanatismul religios, și For the Expelled One, pe care sunt combinate agresivitatea, pasajele muzicale introspective și corurile grandioase. Albumul este disponibil în format digital, CD Digipack și pe vinil, în ediție limitată. Când v-am spus că sunt tineri, talentați, fac o muzică extraordinară, poate că nu mulți mi-ați dat crezare. Astăzi va trebui să produc și dovezile, doamnelor și domnilor, la Rockmaniac, The Groovy Bastards! Mi-ai spus că sunteți veseli în contentul ăsta din social media, dar faceți muzică serios. Da, ce am zis este că luăm muzica cât se poate în serios, nu ne luăm neapărat pe noi tot timpul cel mai serios. Și cred că asta e o distincție destul de importantă pentru noi. The Groovy Bastards. Ce nume? Prima dată m-am gândit că e așa un nume pus într-o noapte de jam session undeva unde toată lumea cântă. Voi cum v-ați găsit numele ăsta? A fost o încercare extrem de grea de a găsi numele ăsta. Ne-am sfătuit atunci, au urmat sesiuni întregi de dezbateri pe această temă și până la urmă am zis că ce iubim noi cel mai mult, groove-ul. Am zis să fie asta o componentă în numele nostru și am zis hai să mai găsim și ceva mai edgy și am rămas la Bastards. Oameni tineri, proiect tânăr, când ați început? Pentru prima oară, nu o să zicem în ce an ne-am înființat. O să rămână un secret. Scriu eu aici jos pe ecran. De 4 ani tratăm proiectul ăsta foarte, foarte serios, adică de atunci nu s-ar zice așa. Am început să scoatem videoclipuri constant și de acum un an avem și ultimul nostru album. Cel mai recent, că ultimul sper că nu. Da, nu. Ultimul momentan, cel mai recent. În The Groovy Bastards se numără bastards? Eu nu sunt responsabil pentru denumirea proiectului. Nu. Adică, nu ești de aici, n-ai fost aici, ești... Eu chiar nu eram acolo, Am ajuns mai târziu în... Și n-ai avut ce face? La început eram fan, apoi a fost promovat la membru. Noi așa facem. Dacă ești fan Groovy Bastards pentru 5 ani, la un moment dat o să fii parte și din formație. Și ai acțiune acolo, da? Exact. Normal. Cum a mers treaba la albumul vostru cel mai recent, pentru că știu că l-ați scos anul trecut? Câte piese aveți pe el? Avem 11 piese și când am tras a fost o experiență foarte, foarte tare.
rock, funk, progresiv, ce mai aveți? Cam așa vă definiți voi, hip-hop? Da, hip-hop e o fuziune de genuri muzicale. Cred că asta vine cumva natural din plăcerea noastră de a asculta diverse genuri muzicale și cumva ne-am meet me halfway, cumva cam asta. Deci voi v-ați întâlnit și fiecare a pus din background-ul lui, bă, eu cu rock-ul, eu cu funk-ul, eu cu hip-hop-ul sau toți more or less, cumva, cred că toți ascultăm cam aceleași genuri muzicale și probabil că avem preferințe personale înspre un gen muzical mai mult, dar cumva, s-a ajuns la compromisul ăsta. Mă uitam pe participările voastre la festivaluri în trecut recent și acolo am văzut așa jazz. Am zis că vin și fac jazz maniac aici cu voi. De ce v-ați dus prima dată spre zona asta? Eu și Andrei am înființat proiectul și în momentul acela eram studenți la Universitatea Națională de Muzică București. Eu eram la jazz. Lui cred că îi plăcea de mine și a zis, hai frate să cântăm un pic mai spre jazz. Așa, a făcut omul orice. Acum nu mai place, dar nu mai are nici încotro. Nu mai are ce să facă, asta este viața. Și cumva a fost o trecere naturală, zic eu, de la jazzul ăsta. Îți dai seama că eu eram destul de fiartă pe acest subiect în momentul ăla, că eram studentă și asta învățam. Și e o componentă importantă din personalitatea mea, dar cu timpul a evoluat așa super natural și cred că ne-am dus cumva spre, nu știu, roots. Că dacă stau să mă uit la My Roots sunt de rockăreală. Roots, bloody roots. Da, roots, exact. Tu, Andrei, ai un background destul de puternic de heavy metal, încă de mic, am spus eu că știu de proiectul vostru cu Fenomenul și așa mai departe, dar ai cântat și cu Phoenix, ai cântat și cu Iris, Nelu Dumitrescu. Pe vremea aia se numea doar Iris, asta pot să zic. Așa, cum ai împăcat după aia ideea asta să mergi spre jazz? Așa a fost? Te-a obligat Ioana sau chiar s-a putut? Nu, cântând foarte mult genul ăsta, adică noi toți am crescut cu rock în mare parte, cu asta a fost background-ul tuturor, dar cântând asta de la 12 ani, la un moment dat am vrut să mai încerc și alte lucruri și am vrut să experimentez și alte stiluri muzicale și jazzul nu știam deloc, nu știam să cânt jazz și cumva de-aia asta m-a împins foarte mult spre genul ăsta, că așa am putut să-mi deschid mult mai mult orizonturile. Și cum a rămas componenta asta de jazz pe albumul vostru de anul trecut, din punctul vostru de vedere, pentru că, în fine, ascultăm acolo și avem impresia că auzim mai multe lucruri, dar așa e? Voi ați vrut să puneți așa? Mare parte din piese au fost făcute în aceeași perioadă, dar cealaltă jumătate a fost făcută cumva de lungul, puțin mai larg ca timp. Și se simte, în opinia mea, și progresia în genuri și de aici și mixul ăsta mai eclectic de se poartă, se purta, da. Așa. Exact. Avem cuvinte foarte interesante în repertoriu. Ne-am dus spre rock, dar nu este doar asta. Adică în continuare există multe elemente, există aceleași influențe pe care le avem în diverse proporții. Adică piesele la care lucrăm acum, spre exemplu, sunt exact ce spun, au mult rock, dar se simte și jazzul, se simte și tot ce am făcut până acum, hip-hop-ul. Era o seară de octombrie cu trupa Rai pe Valdova. Merge heavy, funky, groove fenomenal. Unul bea o bere, altul visează la succes. Drumul e mai lung când vrei să dai la viață sens. Acum totul nu s-a vrut aplica în povești. Vecina de la 4 dă în țeavă plan base. Noi repetăm seara că nu e timp from 9 till 5. Se întâmplă că nu ar muzician să te reprofilezi. Cum funcționează procesul de compoziție? Vine cineva cu ideea sau toți stați, faceți o întreagă... Acum a fost un brainstorming general la ce lucrăm acum. Mă refer strict în ultima perioadă. A fost comun și am contribuit toți. A fost organic, a fost un mic heirup, să spun așa, că am compus o perioadă puțin mai scurtă și de asta am putut toți să contribuim a fost nevoie să contribuim toți pentru ducerea la final și e organic. De ce mergeți acum mai mult spre rock?
pentru că acolo vedeți că ați putea să vă exprimați altfel sau... Faptul că am avut înainte această deschidere către jazz ne poate să dezvoltăm mai mult armonic piesele față de piesele tradiționale rock, care de obicei sunt mai simpliste, nu vreau să zic de tot rock-ul, dar în general. Și da, adică încercăm să folosim caracteristicile cele mai bune din fiecare stil muzical. Adică în rock avem greutatea rockului, avem și armonia jazzului, groove-ul funk-ului, cumva încercăm să... Și ca personaje, ca personalități din stilurile astea, ce vă influențează? Ce ați adus? Muzicianul care te-a pus pe tine, da. Da, adică... Ce te inspiră? Ce vrei să aduci în... Bună întrebare. Foarte mulți. Un chitarist care mă inspiră foarte mult este Guthrie Govan și fac o mică paranteză, la 14 ani am avut onoarea să cânt cu el pe scenă. A fost o experiență foarte tare. La mine n-a fost niciodată per se un solist vocal care m-a inspirat extraordinar de tare. Pe mine poate să mă inspire și un tovar sau un chitarist. Poate prin, nu știu, atitudinea prin care, nu știu, îmbrățișează muzica sau vibe, I don't know. Dar eu când m-am apucat de muzică, practic am fost impresionată de la Fitzgerald. După aia am mai furat un vibrato de la Lane de la Alice in Chains. Cumva am făcut așa. Așa. Da. Și nu te-a schimbat în niciun fel studiul muzical? Nu te-ai gândit că... Nu cred. Cred că am rămas, nu știu, cumva aceeași și cumva de-aia ne întoarcem la rock, că nu ne place că trebuie să fim adulți și suntem... Nu vrea. Ți-e frică și ție de bătrânețe? Sau, în fine, da, stau pe scaun, te-a inspirat Bob Dylan și și gata. E suficient. La mine, influențele am văzut că vin în perioade. Mă întorc uneori în spate, alteori descoper ceva nou. Acum, în perioada asta, că tot e un Rickenbacker acolo, m-am întors cu ce am început, la Geddy Lee și de la Rush. Și încerc să... Adică, cumva dădusem la o parte influența asta, am spus, ok, e destul de limitant, să spunem, sau nu pot să rămâi strict în estetica asta. Acum încerc să iau din nou elemente de acolo și să readuc în repertoriul pe care l-am deja și asta mă refer și la cântat, și la improvizat, și la compoziție. Și hai să ne referim la mesajul vostru cu totul. Este un mesaj legitim egoist, pentru că artiștii au dreptul să fie egoiști. Ei compun, ei exprimă, acum oamenii judecă. Sau, dacă tot mergeți pe rock, vă gândiți și ce vrea publicul. Mă bucur foarte mult că în proiectul ăsta niciodată nu s-a mers n-a fost pus pe primul plan să facem ceva pentru că așa se face, ci pentru că am vrut și eventual să-l adaptăm astfel încât să fie digerabil. Adică asta, legat de procesul decizional, mă bucur că punem pe primul plan ce ne place nou și după aceea să încercăm să-l adaptăm. La mine cred că funcționează foarte mult ideea de gut feeling. Mi se pare că am putea să facem așa o chestie super complexă muzicală pe care să o înghită nimeni, și ok, și ce? What? Nu știu, la mine, deci eu chiar argumentul la mine suprem este că ascult o melodie și sunt gen, does it like really speak to me? Dacă da, e bine. Dacă deci nu ți-e teamă de super nișare, că oricum suntem cu rock-ul și cu underground-ul existența este cringe, deci unii fac chestii bune uneori, alții fac chestii, toată lumea de fail la un moment dat. Facem muzică pentru ascultători, dar noi suntem tot timpul primii ascultători. Adică noi trebuie să treacă întâi de noi o piesă ca să fie ok, adică să credem noi în ea, că nu o să putem să scoatem ceva care nu credem. Și tot timpul, cred că ne gândim și la treaba asta, care e scopul nostru cumva, adică muzica noastră ce poate să însemne un peisaj românesc. Adică n-am vrea să facem ceva ce s-a mai făcut sau să nu contribuim cu nimic nou. Pentru că oricum comunitatea de ascultători de rock, de metal și așa mai departe e o comunitate mică. Voi ați scos albumul anul trecut. Care a fost cea mai nasoală chestie pe care ai auzit-o despre albumul vostru? Pentru că e mult hate și în online. Da. Te expui acolo, feedback-urile nu sunt de fiecare dată cele mai bune. Te-a surprins și cum reacționezi asta? Nu am avut foarte multe reacții rele, nici poate atât de multe reacții cât ne-am dorit noi în general, dar reacțiile care sunt în general sunt pozitive, chiar dacă nu sunt foarte multe. Să zicem că reacția cea mai negativă, deși e cumva o reacție cu care sunt de acord, este că fiind un album compus din 2017 până acum,
Este foarte divers stilistic. Așa. Și nu e un album care poate curge atât de bine cât am fi sperat noi, să zicem. Adică se simte timpul pe el. Exact. Cumva ne-am asumat asta aici, nu știu dacă stai de acord neapărat Și cu tine. nu sunteți singurii, nu sunteți singurii care merg pe parcurs. Asta e, fiecare cu mare inspirație și cum vrea să lucreze. Eu nu știu de chestia asta negativă, adică probabil lumea ne urâ în secret, habar n-am, nu știu. Eu sunt mândră de noi și mie mi se pare că trupa noastră nu sună ca alte trupe din România. Atât am avut de spus. Mulțumesc! La revedere! Ideea este... Acum! Te rog, acum e momentul, spune și el. Mai pot să spun mai multe despre părerile mele critice asupra albumului, legate de cum... Spune că ești și fan, nu ești doar muzician, nu? Ai dreptul. Sunt și fan, dar în momentul în care aud ce cânt eu, nu mai place. Și am o problemă foarte mare. Cânti în oglindă? În oglinda minții. Nu zic de auzit. Corect. Adică mi-e foarte greu să fiu mulțumit cu ce fac și de asta sunt un foarte mare critic a ceea ce fac. Ești perfecționist? Da, și nu ajută de multe ori treaba asta. Adică încerc să găsesc, să îmi pun pauză la un moment dat și de asta multe critici, mai multe critici decât am auzit le-am eu în capul meu despre ce am cântat eu, spre exemplu. Deci e un sistem de perfecționare până la urmă, nu neapărat de critică, pentru că te pune pe treabă puțin. Foarte multe întrebări când scoatem un album, tot timpul încercăm să fim cât mai buni și la repetiții și câteodată poate să greuneze puțin procesul, dar în același timp când scoatem ceva, de obicei criticile pe care putem să le auzim, deja le-am auzit noi în mintea noastră. Vă comparați cu... Mi-a spus Ioana că nu vă comparați, dar eu vă întreb în continuare pe zona asta unde și voi cântați, vă comparați cu cei din scenă, exact, trupe și așa mai departe? Asta este și un plus și un minus, cred că, la noi, că în același timp nu cred că ne găsim trupe similare cu noi ca sound. Adică chiar nu zic acum doar ca să zicem că suntem noi unii sau nu știu ce, dar chiar nu cred că ne asemănăm cu alte trupe. Și asta câteodată poate fi și dificil, pentru că, de exemplu, când vrem să facem un concert comun cu cineva, poate nu ne potrivim la fel de mult. La un fest, adică la festuri nu se neapărat vrem o trupă rock clasic. Nu se gândește lumea la noi. Sau vrem o trupă de jazz. Noi putem să ne potrivim multe locuri, dar cumva nu suntem prima opțiune nicăieri. Și când am fost la concursuri, noi eram o struțocomilă pe acolo. Da, ați luat premii, nu? Da, asta zic. Tocmai. Oamenii câteodată nu au înțeles câteodată ce cântăm. Adică a fost și chestia asta. Wow, ce se întâmplă? Cântă rock, nu știu ce cântă. Da, dar cumva ăsta este avantajul, cred, la proiectul ăsta, că fiind atât de multe lucruri care se întâmplă în același timp, cumva găsești ceva să-ți placă. Și de asta am și spus că nu cred că putem să ne comparăm cu altă trupă din România. Din punctul ăsta de vedere ne potrivim peste tot, dar nicăieri, nu știu cum să zic. În privința sunetului, sunteți pentru îmbogățirea sunetului cu lucruri care sunt exterioare instrumentelor clasice sau pentru sintetice? Că se folosește și chestia asta. Uneori este nevoie. Adică te bați cu, cel puțin din punct de vedere al producției, adică mă refer la studio, în primul rând și după aia la live. Din punct de vedere al producției, te bați cu alte piese, alte producții care deja sunt foarte bogate armonic. Și chitările, basurile, tobele, vocile sunt destul de limitate. Adică poți să faci multe treabă cu ele, dar nu poți să te bați cu un synth, nu poți să te bați cu o producție foarte stufoasă. Exact. Și e nevoie. Asta nu înseamnă că îți pierzi identitatea. Nu înseamnă care că e măsura? Exact. E o chestie foarte subiectivă. Nu poți să pui în cuvinte. Depinde foarte mult de piesă. Și asta e valabil și live. O chestie care îmi place foarte mult la proiect este că se pune interpretarea noastră pe primul plan. Adică nu se merge nu este mai important track-ul. Există niște elemente adiționale, dar nu sunt punctul focal. Și sunt făcute astfel încât să putem improviza, să putem să cântăm și piesa și să avem și libertatea să improvizăm peste. Asta relativ și la
rădăcinile din jazz. Încercăm să identificăm piesa când o compunem și să dăm seama de ce are ea nevoie. De exemplu, la ultimul album am simțit că o piesă are nevoie de violoncel. Am folosit un violoncel. Dacă simțim că o să aibă nevoie pe următorul album de un cimpoi, o să folosim un cimpoi. sau ceva electronic, habar n-am. Dar încercăm să servim piesa la capacitate maximă. We don't care, we're playing our life in different ways. We don't despair, music is our only escape. We don't care, we're playing our life in different ways. We don't despair, music is our only escape. Ce urmează pentru voi la nivel compozițional? Ați avut albumul ăsta, e destul de recent, dar probabil că sunteți într-o muncă pentru ce urmează, nu? Acum nu trebuie să spuneți. Urmează lucruri destul de importante anul ăsta, prin toamnă așa. Deocamdată nu vrem să zicem exact, dar ca principiu mergeți pe single-uri lansate în cascadă și album la 2 ani, la 1 an, clip, nu știu ce, cum munciți? Anul ăsta o să fie niște single-uri și la toamnă o să se întâmple ceva și mai important. Nu zicem dacă e album, nu zicem dacă este un videoclip, nu zicem dacă... O să fie un musical. Vine Roger Waters, așa. O să fie un musical. E perfect. Un musical de Groovy Bastards. Deci, ideea este că... Nu e asta, Șerban o să fie Cancan. Așa. În mim, Cancan. Așa. Practic, lucrăm acum la un material nou și eu cred că o să fie destul de tare, pentru că experimentăm mai mult acum pe următorul material. Alegeți una și răspundeți cam la 3 întrebări de om. Ok. Vezi că ești responsabil și pentru ceilalți. Presiune. Că n-am făcut nimic. Public. Am avut concert, de exemplu, în care am avut mai mulți oameni pe scenă decât în public. Am avut un concert de genul ăsta acum 2 ani și a fost o experiență mai underground de atât, ce să mai... Lumini aveți pe scenă? 4 oameni pe scenă cu 3 plătitori. Deci, da, asta a fost dar ne-am simțit foarte bine. Mai multă diversitate în portofoliul de trupe la festivale. Mi se pare că e foarte bine că acum încep să fie cât mai multe festivale, dar vedem o similitudine în line-up. Adică vedem că am foarte multe concerte care au un line-up similar. Cred că începe să se schimbe lucrul ăsta și asta e un lucru foarte bun, dar cred că trebuie o deschidere și mai mare. Da, mi-am luat și picioare aproape în gură, îmi cer scuze pentru expresie, dar nu e nimic așa. Da, ca fată cred că ești un pic mai protejată, mai ales dacă ești cu prieteni la concerte, dar se mai întâmplă, evident, să îți mai ieși una în freză. Probabil voi asculta Groovy ca să-mi aduc aminte la pensie. Nu o să zic care a fost concertul, dar pot să spun atât că a fost la un concert de-al unor colegi de noștri din Breaslă și ce m-a, nu știu, dezgustat un pic pe mine a fost că s-a păstrat chestia aia așa foarte 1980, mamaia, vă rog. O organizare transparentă. O să sune nașpa pentru că toți oamenii sunt în viață, dar... Nu că spune specific artiști care nu mai sunt, dar aș vrea să văd un concert Black Sabbath. Păi acum o să fie. Da, dar știi ce spun, știi? Adică aș vrea din perioada respectivă cu Ozzy atunci, primele 3 albume. Atunci aș vrea să văd. Wanna hide the mess you made, then tell you something new. Hurry up and shine, get dressed.
nu mai suport să văd prețiozitatea aia foarte așa, autoimportanță, exact. Adică, bă, cânti bine, dar fii și un pic natural, că, nu știu, mi se pare că e cel mai ok. În cel mai natural mod, continuăm Rock Maniac. Mulțumim de Groovy Bastard și multă baftă. Mulțumim. Nici o zi fără rock, nici o zi fără cea mai iubită muzică de pe pământ. 1 mai a modelat muzica astfel încât să ne reamintim și astăzi de acele vremuri. Urmează Remember Maniac. Suntem în 1 mai 1966, iar The Beatles cântă pentru ultima dată live în Marea Britanie. Această apariție în concertul NME Paul Winners de la Wembley Empire Pool avea să rămână una de legendă. Setlistul a inclus atunci piese precum I Feel Fine, If I Needed Someone și Nowhere Man. Show-ul i-a mai avut pe afiș și pe The Spencer Davis Group, The Fortunates, Herman's Hermits, Roy Orbison, The Rolling Stones, The Seekers, The Small Faces, Dusty Springfield, The Walker Brothers, The Who și The Yardbirds. În 1967, Elvis Presley și Priscilla Bailey se căsătoreau în cadrul unei ceremonii private la hotelul Aladdin din Las Vegas. Se întâlniseră cu 7 ani mai devreme, pe când Priscilla avea doar 14 ani. Un an mai târziu, The Rolling Stones anunța turneul Americilor și cobora pe Fifth Avenue din New York, cântând din spatele unui camion cu platformă celebrul hit Brown Sugar. În 1976, albumul Led Zeppelin's Presence, cu celebrele Achilles' Last Stand și Nobody's Fault But Mine, ajungeau pe locul 1 în America. În 1 mai 1977, revelația The Police lansa primul single, Fall Out, care devenea disponibil doar în Marea Britanie. Chitaristul Andy Summers nu se alăturase încă trupei. În 1980, guvernul sud-african interzicea single-ul Pink Floyd Another Brick in the Wall, partea a doua, după ce copiii de culoare adoptaseră cântecul drept un imn al revoltei în semn de protest împotriva educației deficitare. Casa în care a locuit și a încetat din viață Kurt Cobain a fost scoasă la vânzare pe 1 mai 1997. Prețul cerut pentru imobilul cu 5 dormitoare, construit în 1902, a fost de $3 milioane. Pe 1 mai 1999, o expoziție cu picturile lui Paul McCartney era vernisată la Lizard Forum Siegen din Germania. Expoziția reunea 70 de picturi ale fostului membru The Beatles, inclusiv o pânză nouă, numită Bowie's Spewing, o reprezentare a unui tânăr David Bowie. În vremuri gri, rock-ul revine la textul de protest. Un semnal nou al reafirmării prin muzică ne vine tocmai de la Cluj. În clipul săptămânii, altcineva, Gri.
pleacă gândul, numai rândul nu mi-l poate lua nimenea. Altcineva să vină să ne salveze acum. Altcineva să vină și să ne dea un drum. Altcineva să vină să ne salveze oricum. Altcineva să vină până n-ajungem scump. Altcineva să vină să ne salveze acum. Altcineva să vină să ne salveze acum. Altcineva să vină și să ne dea un drum. Altcineva să vină să ne salveze oricum. Altcineva să vină până n-ajungem scump. Vă dăm planurile de weekend peste cap cu un program de metale și rock de neratat. Vă propunem tot felul de genuri, sunt sigur că aveți ce alege. În 2 mai, în Ancor, vin metaliștii prog de la Desiderat. Trupa din Berlin a fost fondată în 2018 și a lansat primul material de studio cu doar 3 piese în 2021. Alături de ei, în deschiderea show-ului, îi puteți vedea pe Eternal Strike. Bucureștenii combină instrumental groove-ul, thrash-ul și progresiv metal-ul cu versuri care abordează teme puternice și actuale precum războiul, conflictele interioare ale individului și cele din societate. În aceea zi, în Quantic, aveți o alternativă sonoră și tot de progressive rock metal. Clon vine în România încă în contextul proaspetei lansări discografice cu care a ajuns în turneu în toată lumea. Francezii au cântat alături de trupe și artiști celebri din fenomen precum Devin Townsend, Leprous și Pain of Salvation. La București vor împărți scena cu King Crow. Ronnie Romero, vocea unică a rockului internațional, revine la Rock Hale în 3 mai, de această dată alături de trupa fondată cu foștii membri Lords of Black din Spania. Stabilit în România, Ronnie a impresionat întotdeauna milioanele de fani ai rockului internațional cu vocea sa incredibilă și cu prezența scenică. Solistul este considerat unul dintre cei mai buni cântăreți de rock clasic ai momentului. Gălăgie mare, dar și antren, promit cei de la Malignant Tumor, o trupă de Crass Grand și rock and roll din Cehia, thrasherii Crumble din Cluj și fast punk rockerii FYD din Valul lui Traian. Nebunia are loc pe 6 mai în Quantic. Organizatorii vorbesc despre o dezlănțuire brutală de energie, despre dansuri nebune și worship Motorhead. În ceea ce îi privește pe headlinerii cehi, ei vin în premieră în țara noastră după vreo 10 ani de încercări. În 7 mai, în Ancor, îi vedeți pe portughezii de la Godiva. Trupa de symphonic death metal, cu peste 25 de ani de vechime în fenomen, va fi headliner într-o seară în care vor mai urca pe scenă și Zen Disdain, trupa de metal extrem din țările de jos, și românii Awake the Demons, o trupă de metalcore originară din Constanța.
Gata, asta a fost totul pentru astăzi. Până data viitoare, rămâneți alături de cea mai iubită muzică de pe pământ și nu uitați să fiți la fel de maniaci cu pasiunile voastre. La revedere!